Că de-aia auzim toate firmele astea de amenajări. Dom'le, facem de la A la Z. Bă, de la A la Z înseamnă și curat. Nu-mi lași cocină de porci în apartament. Discută lucrurile astea cu firma de amenajări interioare înainte de a face renovarea. Nu după renovare sau în timpul renovării. Odată semnat contractul, fără aceste lucruri trecute, curățenia, achiziția, transportul de materiale, toate cele, nu ai nicio garanție că îți va face cineva ceva ce nu a scris în contract. Nu, domnule, nu se poate să-ți predea apartamentul curat, domnule, nu, o echipă de amenajări interioare nu predă, domnule, curat, îl predă așa, după aia să faci mata curățenie cu cine vrei. Hai, domnule, să-ți arăt cum trebuie predat un apartament de o echipă de renovări serioasă. Uite, domnule, așa trebuie predat, domnule, uite, așa trebuie predat, domnule, uite, când vii să dai cu mâna pe aici să nu fie pic de praf, când te uiți aici pe frigider să nu fie praf, deasupra aici pe mobilă, uite aici pe centrală unde lasă ăștia o grămadă de lapabilă să nu fie, geamurile, uite la geamurile astea, trebuie să fie farmacie, tati, așa se predă, așa se face treaba, uite domnule aici cum e. Uite, domnule, impecabil. Uite, domnule, deasupra aici. Trebuie să fie impecabil, domnule. Așa se predă, mă. Bă, curat, mă. Bă, când dai cu mâna pe aici, bă, să nu fie praf, mă. Bă, să fie curat, mă. Ia deasupra la ușă aici, că de obicei aici nu prea se face curat. Ia. Opa, e curat. Un apartament. Uite, așa vreau, tati. Uite, să nu fie mizerie. Să nu fie... Ia uite, mă, firma asta a șters și aici, mă. Bă, hai să vedem în baie, mă. Unde-i, mă, baia? Uite-o, mă. Ia să vedem. Bă, uite așa vreau, mă. Bă, uite așa vreau, bă, impecabil vreau, uite așa, uite-te, mă, uite la chiuveta asta, uite cum e, uite inoxul ăsta. Cada, vreau să fie impecabil, să aibă folia aia ruptă, așa, siliconul, uite, șters bine peste tot. Dar ia să vedem, mă, la ușa aici e făcut, ia uite, mă, că au șters și aici ăștia, mă. Bă, nu e pic de praf, mă. Bă, au șters și aici, mă. Și ușa, interior-exterior, că știți cum rămâne după meșteri în Plața Residence. Fraților, treceți în contract și curățenia. Pentru o curățenie la un apartament de 2 camere, după constructor să arate așa, costă în medie, aici suntem în Plața Residence, undeva la 150-200 de euro. Depinde cât de murdar a fost apartamentul și depinde cine îți face curat. Și ca să nu suporți tu această cheltuială, o firmă de amenajări interioare serioasă are întotdeauna un colaborator care să-ți facă apartamentul impecabil după renovare. Sunt curios, lasă-mi în comentarii. Ai avut promisiuni de la firmele de amenajări interioare cum că îți lasă apartamentul curat sau aveau în promovarea lor pe site apartamente curate, farmacie și ei ți l-au predat ca naiba? Lasă-mi în comentarii. Și te rog, distribuie această postare ca să informăm cât mai mulți oameni că așa trebuie predat un apartament după renovare de o firmă serioasă.